Săpunele melt and pour sau, în traducere, topește și toarnă, pot fi alcătuite din ingrediente naturale, de origine vegetală sau din ingrediente sintetice. Sunt mai dificil de găsit, dar și de lucrat cu cele din prima categorie. Am primit numeroase întrebări despre cum se lucrează cu această nouă bază de săpun pentru a obține cele mai bune rezultate și de ce am schimbat varianta veche. Cu versiunea precedentă a bazei de săpun a fost relativ ușor de lucrat, e adevărat, dar rezultatele nu au fost de fiecare dată satisfăcătoare. Atunci când trebuie să alegem între ușurința modului de preparare și calitatea produsului rezultat, cred că alegem mai degrabă un săpun bun, fie că este pentru uz personal, cadou sau vânzare. Important de știut, baza de săpun care se topește rapid la încălzire rămâne topit mai mult timp, cum a fost și versiunea precedentă și ceea ce ne place, este sensibilă la umiditate și se moaie la utilizare. Dacă face puțină spumă în timpul preparării, va spuma mai puțin și pe parcursul utilizării, ceea ce nu ne dorim. Bazele de săpun disponibile pe Elemental sunt fabricate din ingrediente naturale, sunt ferme, lucioase, spumează bine și poate cel mai important aspect este că nu se formează la suprafață acel strat inestetic de rouă. Prepararea necesită însă puțin mai multă atenție, iar în acest material vă împărtășesc câteva sfaturi care să vă ajute să obțineți cele mai bune rezultate și multe săpunuri frumoase. Pentru topire, alegeți un pahar încăpător în care să topiți baza de săpun, dacă se poate mai larg. Acoperiți paharul cu o folie în timpul încălzirii. Amestecați doar puțin sau chiar deloc pe parcursul încălzirii. Trebuie să aveți puțină răbdare, dați-i timp săpunului să se topească în întregime. Lăsați paharul în baia de apă în timp ce adăugați colorant, esențe și alte ingrediente. Amestecați și turnați rapid în matriță și pulverizați imediat suprafața cu alcool.
Dacă aveți întrebări, utilizați adresa de e-mail de mai jos. Putem discuta în continuare despre acest subiect în secțiunea de rețete de pe site-ul Elemental. Revenim în curând într-un nou episod cu alte subiecte de interes.